Bun găsit, dragii mei lei! Bun găsit la etalarea bonus pentru luna octombrie. Va fi o etalare puțin mai scurtă decât o fac de obicei, cu ceva mesaje suplimentare pentru voi în următoarea perioadă. Haideți să începem cu mesajul îngerilor. Să vedem ce mesaj au îngerii pentru voi pentru restul lunii octombrie. Dragilor, aveți un mesaj foarte frumos de la îngerul Astara. Meriți ce este mai bun. Caută să ajungi până la stele cu visele și dorințele tale și să nu faci compromisuri. Iată pentru aceia dintre voi care aveți un vis, să fiți conștienți de faptul că meritați. Meritați să aveți tot ce vă doriți. Relația, banii, jobul, absolut tot ce vă doriți. E foarte important să conștientizați și să credeți că meritați. Așa că nu renunțați, indiferent de piedicile care par să se interpună între voi și dorința voastră. Este poate un mesaj pentru aceia dintre voi care întâmpină anumite dificultăți în a ajunge acolo, de a nu renunța. Ei bine, pentru perioada următoare, este posibil ca voi să aveți prieteni aproape. Este poate o prietenie pe care o legați în următoarea perioadă, pentru că tot vorbim de o eclipsă pe axa balanță-berbec, se creează conexiuni profunde pe relațiile noastre, relații de orice tip. Te iubesc și te accept în tot ceea ce ești. Pot fi cuvinte pe care le veți spune sau le veți auzi de la o persoană dragă în perioada următoare. Corpul tău reflectă întotdeauna conștiința. Este un mesaj pentru a vă îndemna să vă ascultați corpul. Corpul întotdeauna ne arată, ne ajută să vedem atunci când suntem în pericol, când suntem în siguranță. O afirmație care te poate ajuta în perioada următoare: în centrul meu se află conștiința mea. E foarte important să știm să ne ascultăm conștiința și să o avem. Haideți să vedem și câteva mesaje din oracolul frunzelor de ceai. Iată primul mesaj. Februarie. Poate fi vorba de o lună care a marcat poate un eveniment important în viața voastră, poate fi vorba de o persoană cu care aveți de-a face și este născută în luna februarie. Cariera. Iată un focus pe cariera voastră în următoarea perioadă. Obstacole ce vor fi depășite. Asumați riscul. Este un îndemn pe care îl primiți de la cărți. Asumați riscul. Ia sau profită de această șansă. Din nou, legat de prietenie. O prietenie profundă cu cineva din viața ta. Ei bine, acest mesaj ne spune să arătați putere, să fiți pe poziții. Nu dați înapoi atunci când întâlniți situații care par să se opună. Cu alte cuvinte, îndemnul este de a nu renunța, indiferent de obstacole. Nu renunțați la dorințele pe care voi le aveți. Fiți convinși că veți ajunge acolo. Haideți să vedem și tarotul ce mesaje are pentru voi în următoarea perioadă. Primul mesaj, 6 de spade. Este un ciclu pe care voi îl încheiați. Este vorba de sfârșitul unor perioade provocatoare pentru voi. Lucrurile încep să arate mai bine în viața voastră. Posibil ca în față să vedeți un relief mai primitor.
Este acel moment în care găsești calea către liniște, către pace. Și regina de cupe vine aici cu maturizare din punct de vedere emoțional. Este foarte iubitoare. Știe să arate compasiune, poate un sacrificiu de sine. Vorbim de o perioadă cu multe conștientizări, cu grijă sporită pentru cei pe care îi iubiți, o dragoste profundă pentru familie, pentru prieteni. Este de asemenea un îndemn ca în perioada următoare să vă urmați inima și să faceți ceea ce ea vă spune. De ce? Cel mai probabil mulți aveți de făcut o alegere. E necesar ca în perioada următoare voi să faceți o alegere, să nu mai amânați lucrurile, să nu le supraanalizați, să stați foarte mult timp, să cântăriți această decizie, ci să vă ascultați inima. Este un îndemn de a lua o decizie din inimă pentru a rezolva o anume problemă din viața ta, pentru că sunt șanse în perioada următoare ca tu să găsești soluția, iată, să te urci în acel vehicul care te duce spre rezolvarea problemelor tale. Regele și regina de cupe. Aș spune că leii în perioada următoare pot avea parte de conexiuni profunde și echilibrate cu cei din jurul lor. Avem regele și regina din aceeași suită. Aici se conectează foarte tare o pereche, perechea ideală. Ai de-a face poate cu o persoană care este cinstită, este devotată, este o persoană pe care te poți baza întotdeauna. O situație în care te simți în siguranță lângă acest om. Tocmai această decizie pe care tu o ai de luat poate este cumva susținută sau primești sprijinul dorit de la această persoană. Poate fi de sex feminin sau masculin. Depinde acum ce ești. Magicianul. Aici la lei, nu știu, aș spune că văd o magie între tine și o anumită persoană. Și din cărțile oracol se vede lucrul ăsta și se poate observa și din cărțile de tarot. E ca o poveste de dragoste magică ce poate să se lege, bineînțeles, pentru unii dintre voi care aveți asemenea potențial. Pentru alții dintre voi, posibil să vorbim aici de o prietenie, de o legătură de familie foarte profundă în următoarea perioadă, să simțiți apropierea celor dragi, să simțiți iubirea celor dragi și faptul că întotdeauna sunt acolo pentru voi. Magicianul arată posibilitatea ca tu să poți materializa ceea ce îți dorești. De aici și îndemnul îngerilor. Este foarte important ca mulți dintre voi, odată cu această eclipsă care poate scoate la suprafață multe din legăturile pe care le aveți, care vă opresc din manifestarea dorințelor voastre, pot fi legate de ego, pot fi legate de orgolii, pot fi legate de fricile pe care voi le aveți, pentru că am aici cumva un semn că mulți dintre voi spuneți că nu se poate. Este aici o concepție sau credință limitativă care vă oprește din manifestarea visului vostru. Acceptă responsabilitatea pentru situația ta și fă alegeri care vin să sprijine dorința ta și te duc spre fericire. Pot fi, bineînțeles, adicții care vă împiedică, pot fi dependențe, codependențe pe care voi le aveți, care pur și simplu vă țintuiesc în acel loc și nu vă lasă să ajungeți la destinația dorită. Poate este chiar un moment prielnic pentru foarte mulți dintre voi să detectați acele credințe limitative, acele gânduri care vă opresc din manifestarea relației dorite, a carierei dorite,
a prieteniei dorite și așa mai departe, pentru că sunt sigură că foarte mulți dintre voi aveți diferite dorințe. Dragii mei, se anunță o lună sau o perioadă foarte interesantă pentru lei. Este o perioadă de vindecare, de asemenea. Eclipsa ne vorbește de încheiere, de cicluri și începuturi. Da? Se deschide o ușă nouă. Pentru unii, o mare oportunitate de a găsi iubirea, de a găsi banii, de a găsi cariera potrivită, poate o pasiune și așa mai departe. Dar e foarte important pentru că întotdeauna trebuie să ținem cont de faptul că avem liber arbitru să facem alegerile corecte. Eu vă urez succes, dragii mei, o lună minunată și nu uitați, dacă v-a plăcut citirea, apăsați butonul de like, subscribe, e absolut gratuit, doar sunteți notificați din timp când postez ceva nou pe canalul meu. Eu vă mulțumesc pentru atenție și aștept cu mare drag în comentarii mesajul vostru. Vă pup, o perioadă minunată!